Am primit un dar din partea lor. Nu darul este important, dar ceea ce m-a copleșit pe mine a fost gestul, a fost dragostea. A fost faptul că au învățat să se gândească, hai să zicem așa, între virgule, între ghilimele, la binefăcătorilor. Că nu i-am făcut nimica. A fost Dumnezeu și a fost cei care s-au ostenit împreună cu mine ca să mergem să împlinim acestea. Însă m-a emoționat mult faptul că s-au gândit, că au simțit să facă lucrul acesta. Negândindu-mă, bineînțeles, nu m-am gândit la așa ceva, nici prin cap mi-a trecut. Și printre acestea, prin darul de suflet, care sunt practic 3 magi, făcute așa din ceramică, da? Cei 3 magi, cei 3 crai, călări pe cai, da? Care veneau din răsărit căutând să întrebe unde s-a născut Mesia. Iată, deci cei 3 magi, cei 3 crai din ceramică, pe care am zis în felul următor, nu mi se cuvin mie, se cuvin vouă tuturor și se cuvin, așa cum ziceam atunci, stafului tehnic, așa, celor care au fost pe lângă mine și m-au ajutat și m-au susținut ca să putem să ducem la împlinire lucrarea aceasta pe care am făcut-o și toate celelalte lucrări de altfel. Pe lângă acești 3 magi pe care îi vom așeza, dacă Dumnezeu ne ajută, pe pomul de Crăciun al nostru din biserică, pentru că, repet, nu mi se cuvin mie, ci se cuvin Bisericii lui Hristos, că ea a lucrat încât copiii să ajungă acolo să se bucure, mi-au lăsat și o scrisorică, un gând, o poezie, ziceam și astă noapte, pe autocar, când am citit-o în fața tuturora. Îngăduiți-mi să vă citesc și dumneavoastră. Scrisoarea aceasta, poezia aceasta, a fost compusă de copii, așa, inopinat, practic atunci pe drum, la beculețul de la autocar, să zicem așa. Fiecare a venit cu gândul său și cu ideea sa și iată ce a ieșit. 1 decembrie 2012. Titlul sugestiv. Este ziua în care ne-am bucurat cu toți împreună. Și ziua națională. Astăzi, de ziua națională, ne-am adunat de prin țară, noi români mândri de-azi nume, țării să-i facem renume. Și în astă zi de sănătate, de sărbătoare, ne-am adunat cu mic, cu mare, să vă urăm, să vă cântăm, bucurie inimii să-i dăm. Dar dacă toți suntem aici, noi ăștia mari, dar și pitici, pe Domnul vrem a-L lăuda și nașterea a-i cânta. Iar acum în asfințit, când ziua aceasta lua sfârșit, sufletul neîmplinit și la anul ne dorim împreună iar să fim. Vă dorim sărbători fericite, cu multă liniște și cu multă bucurie în suflet. Nu uita că ești român. Și mai zicem că neamul nostru nu este genial. Au scris așa, v-am zis, între o glumă și o poveste pe autocar, în ceas de noapte târziu, după o zi terifiantă și după o noapte nedormită. Sunt ai noștri, sunt ai voștri, fraților. Este frumusețea neamului nostru românesc. I-au zis dincolo, acum fac gălăgiez, fac scântece. Zic, bine, mă iertați, oboseala, cum face bebelușul? Așa, cum face bebelușul? Știți fiecare cum face. Auziți, ne ajută Angelina, să-i aducem aminte, da? Ce zici? Mâine, poi mâine și aceea de acolo, care poate acum, într-un fel sau altul, ne mai tulbură. Dar să nu ne tulbure, că mâine, poi mâine o fi ca aceștia și ne-or colinda ei și ne-or bucura ei și ori duce mai departe pe meleagul acestea, care ori lui Dumnezeu să fim pe aici. Ori duce ceea ce suntem noi. Gândul acesta sfânt și bun. Să nu uităm. Să nu uiți, omul, că ești român. Aceasta vor duce mai departe. Și acesta este titlul sugestiv și motul grupului nostru și acesta va rămâne imnul nostru al grupului de tine și de copii.